parteneri de dialog. Este foarte ușor să găsești contraargumente negative la orice idee. Dar ăsta este un lucru malefic. Lucru benefic este ăla, hai să găsim soluția ca să meargă treaba asta. Deci, pentru ca o idee să funcționeze, să poată fi pusă în practică, trebuie să gândim pozitiv. Cum facem să o facem? Nu de ce nu vrem să o facem. Ăsta este și motivul pentru care chestii de genul cine nu muncește, nu greșește. Sau nu mai au ce căuta în instituțiile noastre și modul în care noi ne facem treaba. Și cu asta trebuie să veniți voi. Cu ideile astea noi. Haideți să facem, hai să ne implicăm, hai să... Eu de-aia am venit aici și am stat cu voi și vreau să mai vin la asemenea acțiuni. Pentru că este absolut necesar ca voi să știți că este mare nevoie de voi. De mintea voastră și de ideile voastre. Peste 10 ani sau peste 15 ani, eu aș vrea ca și copiii mei, ajuns la vârsta voastră, să fie îndrumați de voi. Și să aibă și alte idei decât ale părinților lor.